Salut David! Salut Răzvan! Suntem la Sales Rockstar Summit alături de Daniel G. Am venit să învățăm vânzări, dar până atunci tu ai aplicat cele 300 de dorințe din programul Magnetic Transformation. David este și în echipa noastră de content, face videouri, le aranjează, ne filmează, le pune acolo, le adaptează. Din cele 300 de dorințe din programul Magnetic Transformation, câte ți-au îndeplinit? 150 de dorințe și una dintre cele mai mari care să mi se îndeplinească este să semnez primul client care plătește 2000 de euro pe lună. Și ai reușit? Am semnat primul client care plătește 2000 de euro pe lună în decembrie. Mamă, cât de tare! Și acum la vârsta ta câți ani ai? 17 ani. Urmează să La împlinesc 17 ani, așa, de când ne-am cunoscut noi, când ne-am cunoscut, cam cât câștigai pe lună? 500, 200, 300, 500 de lei pe lună. 500 de lei pe lună. Și acum o medie așa, suntem în aprilie acum, pe ultimele 4 luni de zile, o medie, cam care e media în momentul de față? Media a 17 ani. urcat până la 3500 de euro. Deci media cam 3000-3500 de euro. Da. La 17 ani. Dar cea mai bună lună a fost de 4500. 4500 de euro. La 17 ani. Cei care ne urmăresc, cu siguranță, au ce învăța, că se poate. Ce vrea să le transmiți oamenilor care sunt acum și ne urmăresc și care poate din diferite motive le e frică să aplice tehnicile astea, nu cred în manifestare, nu cred în legea atracției, ce vrea să le transmiți așa de la tine, de la 17 ani așa, David de 17 ani? În primul rând, munca e cea mai importantă și dacă chiar vrei să faci ceva, eu te asigur că tu poți să faci treaba aia. În al doilea rând, dacă ai gândul ăsta că vrei, dar totuși ai gânduri limitative, ai credințe care te țin în loc și nu te lasă să mergi mai departe, mai gândește-te odată și uite-te la Răzvan, la câți oameni a reușit să aducă în punctul în care i-a adus, miliarde, milioane de euro, i-a crescut de la nimic, de la datorii pe lună până la sute de mii, folosește vorba asta foarte des. Da. Și chiar așa este, sunt o grămadă de testimoniale pe site-ul noastre, sunt și pe YouTube, acum probabil acesta o să fie și pe YouTube, o să fie și în zona de testimoniale, sunt oameni care au reușit, deci odată ce ceilalți au reușit, e clar că poți și tu trebuie doar să vrei. Exact. Și cu atât mai mult am reușit și eu, care nu mă consider neapărat special, ci doar am aplicat și am aplicat din nou și am reușit, pentru că toată lumea poate. Și dacă vor să te găsească, unde te găsesc? Pe mine mă pot găsi pe contul meu MV Digital Ro, o să-l las și pe ecran, sau mă pot găsi pe site-ul storydigital.ro. Super tare. Și cei care au venit aici la Sales Rockstar Summit, ei au venit pentru a învăța câteva tehnici de vânzări de la Daniel G. Tu cu ce ai rămas de aici, din evenimentul ăsta? Ce ți-a părut ție mai wow, așa, care, să zicem, s-ar putea să impacteze pe cei care te ascultă în momentul de față? În primul rând vreau să spun că a fost extraordinar. Felul în care a vorbit, energia pe care ți-o oferă doar prin simplu fapt că ești aici e extraordinară. Bravo. Și în al doilea rând, trebuie să tratezi oarecum clientul, potențialul client, ca un prieten și nu ca pe un, ca să zic așa, ca foarte formal. Nu trebuie să-l tratezi formal deloc, trebuie să-l tratezi ca pe un prieten, ca să-i induci în creierul lui că voi deja vă cunoașteți, voi deja sunteți prieteni. Asta e foarte bună, foarte interesant. Ca omul să fie cât mai, să zic așa, deschis față de tine, să vadă dacă să vedem dacă chiar poți să-l ajuți. Asta e un lucru foarte interesant și asta cred că ajută la multe persoane acest lucru. Și iarăși, ce părere ai de oamenii care sunt foarte autentici? Crezi că au mai mult de câștigat sau e mai bine să fii doar vânzător? Cum e mai bine? Doar vânzător sau e bine să fii autentic și omul să rezoneze cu tine? Consider că cel mai bine e să fii autentic și să oferi, e o vorbă pe care o zice Alex Hormozi, trebuie să-ți dorești să îți superi 80% din audiență ca să ajungi la aia 20% care chiar îți plac tipul tău de caracter. Exact. Bravo. Super tare. Ce vrei să le transmiți acum în încheiere tuturor oamenilor care acum nu au luat decizia să se înscrie în programul Magnetic Transformation, nu au luat decizia încă să schimbe viața, să facă ceva? Ce vrea să le transmiți acum la final așa? Nu mai așteptați și intrați în program și o să vedeți cum vă schimbă viața.